Pentru sfârșit, 10 reguli ca să putem mânca sănătos. Prima, micul dejun să fie cel mai mare dejun, cel mai important. 2. Să preferăm ca înaintea fiecărei mese să consumăm întâi crudități, salate, legume sau fructe. Deci nu pornim decât cu ceva viu. 3. Să nu mâncăm nimic între mese. Regula 3. 4. Apa să fie băută înainte de masă și mult după masă, nu în timpul mesii. 5. Mâncarea să fie bine mestecată, ca o pastă, că dacă stomacul nu are dinți, ce nu mestecăm, scoatem afară, inutil. Ultima masă să fie cu 3-4 ori înainte de culcare. 7. După fiecare masă, mișcare cel puțin 20-30 de minute. Asta este deosebit de interesant. 9. Sculăm de la masă puțin flămâns. Și 10, n-ar fi rău dacă măcar o zi pe săptămână, hai la 2 săptămâni, să fie o zi de post negru, în care să mai spălăm și noi intestinele, că prea deci, băgăm în fiecare zi. La 2, la 3. Ce înseamnă post negru? Apă, nimic altceva. O zi în care să ne spălăm cu tot, când ești mai obosit, când simți că... Bine, că începe postul de săptămâna viitoare. Dar o zi din asta pe săptămână, la lună, la săptămână, în care să ne obișnuim puțin. Eu am făcut o întâlnire, mi-aduc aminte că am avut 20 de ani în care miercuri nu beam decât apă. Și aveam un succes în facultate și în învățat formidabil. O zi de purificare, beam numai apă. Zic, am 6-8 metri de intestin, îl spăl o zi numai cu apă. Și nevoie de din când în când spălări și pe dinăuntru. Cu un fel de clismă bucală, în care te speli tot organismul.